Recent a fost lansat ultimul model de iPhone. Voi încerca să înțeleg ce vor să facă cei de la Apple. Steve Jobs a susținut întotdeauna că este foarte important ca telefonul să poată fi folosit cu o singură mână. Ținând cont de asta, Apple s-a oprit de fiecare dată la un ecran de 4 inch. Piața însă a cerut cu totul altceva. În ultimii ani, evoluția iPhone-ului a arătat în felul următor. Deși telefoanele sunt cu un titlu informativ, după ultima lor lansare, cei de la Apple s-au întors puțin la origini. Vom vedea în ce măsură a fost o alegere inspirată. Rezultatul unui studiu de piață indică faptul că 20% dintre utilizatorii de iPhone așteptau lansarea unui model mai mic. Nu știu dacă procentul este cel corect, însă știu sigur că sunt oameni care consideră modelele actuale prea mari. iPhone SE, un telefon construit pe amprenta 5S, iar SE susține că înseamnă Special Edition. Față de modelul 5S, vor fi 3 diferențe fizice. Marginea șlefuită din aluminiu este mată pentru durabilitate, logo-ul de pe spatele telefonului nu va mai fi una cu capacul, ci va fi format dintr-o piesă separată din aluminiu, iar sub cuvântul iPhone vom avea însemnul SE. De asemenea, telefonul va fi disponibil în mai multe variante de culori. Să reducă din costuri, camera frontală a rămas cea de 1,2 megapixeli și nu vine cu cea de 5 prezentă pe modelul 6S. De asemenea, nu are Force Touch sau 3D Touch și nu are barometru, senzorul de altitudine care măsoară schimbările în presiune atmosferică. Senzorul de amprentă este cel din prima generație, introdus pe piață acum câțiva ani. Deși nu e un mare impediment, după cum putem observa și aici, se va debloca mult mai greu, iar poziția degetului trebuie să fie destul de exactă. Are aceeași rezoluție, același display ca iPhone 5S și nu vine cu noua sticlă a ecranului folosită la modelul 6S și 6S Plus, tehnologia Dual Ion Exchange Glass, deci durabilitatea este de acum 2 generații. Combinat cu faptul că nici aluminiul nu este cel din seria 7000, în dreapta avem aluminiu seria 7000, în stânga avem seria 6000, dar modelul fiind mai mic, mai compact, va fi destul de rezistent. S-a zvonit că nu va avea aceeași antenă wireless ca și 6S, au venit fix cu aceeași tehnologie, lucru care nu poate fi decât îmbucurător. Chipul LTE sau 4G ne va permite să downloadăm cu viteze de până la maxim 150 de mega pe secundă, față de 300 la 6S, însă are 20 de benzi, 23 la 6S. Dacă luăm în calcul faptul că marea majoritate a telefoanelor Android vin cu maxim 15, 20 nu sună deloc rău. Ok, acum să vedem ce îl diferențiază și mai mult de 5S. Vine cu iOS 9.3 direct instalat. Dacă vreți să vedeți ce schimbări vin cu acest sistem de operare, aveți un link în descriere. Deși nu are Force Touch, vom avea în continuare opțiunea de Live Photos. În loc să punem presiune pe ecranul telefonului, cum facem la 6S, aici va trebui doar să ținem apăsat. Camera frontală a rămas aceeași de 1,2 megapixeli. În schimb, acum avem varianta de True Tone Flash. Înainte de fotografie, ecranul telefonului se va albi dacă senzorul va considera că e nevoie, iar rezultatul final va fi unul mult mai bun. Un lucru foarte important, procesorul va veni cu chipul A9 prezent în modelele 6S și 6S Plus, combinat cu cei 2 GB de RAM. Acest lucru va transforma telefonul într-o mașină de Formula 1, extraordinar de rapid. Un alt mare plus, camera principală va fi cea de 12 megapixeli prezentă în 6S și 6S Plus. Vom avea posibilitatea să filmăm în 4K la 30 de frame-uri pe secundă. Un detaliu foarte important, deși vorbim de același senzor, nu va mai ieși în evidență. Va fi uniformă cu spatele telefonului. Un ultim lucru notabil, bateria. Aceasta va avea 1642 de mAh, mai mare decât iPhone 5S și, având în vedere configurația internă,
rezoluția ecranului ar trebui să țină foarte mult, cel puțin mai mult decât modelul 6S. Acest lucru îl vom vedea în timp. Tot ce au folosit în crearea acestui telefon le este la îndemână, pentru că reprezintă tehnologie din trecut pe care noi deja o avem și o folosim. Cel mai important lucru, cred că ei aveau nevoie de o confirmare că încă sunt prezenți într-o piață pe care au dominat-o ani la rând, piața telefoanelor mici. Brandul are un cuvânt greu de spus, însă telefoanele mici vin adesea cu un preț rezonabil. Cel mai ieftin îl vom găsi în Statele Unite și nu în piețele de mijloc, piețe pentru care a și fost lansat. Însă sunt sigur că și de această dată le va ieși fără probleme. Costul de producție pentru acest telefon este de $160. Deși nimeni nu înțelege decizia celor de la Apple, ei continuă să insiste pe modelul de bază cu 16 GB, suficient cât să filmezi 15 minute în 4K. Totuși avem doar două variante, 16 GB $399 și 64 de GB $499. În concluzie, ca de fiecare dată, totul se rezumă la preferințele fiecăruia. În ceea ce privește modelul SE, cred eu că Apple a punctat foarte bine în 3 locuri: performanță, baterie și cameră. Acum, cu timpul, vom vedea dacă sunt și suficiente. Până data viitoare, vă mulțumesc, aveți grijă!